Uite de ce schimbarea partenerului nu o să te ajute să ai o relație mai fericită. Multe persoane consideră că singura soluție în momentul în care întâmpină dificultăți sau probleme în relație ar fi să-și părăsească partenerul sau partenera și să înceapă de la zero cu altcineva. Însă, acest lucru este total greșit. Hai să zic de ce. Imaginează-ți, de exemplu, că acum ți-ai cumpărat o mașină nouă. Clar, la început funcționează perfect, mergi practic oriunde cu această mașină, dar cu timpul, cu cât mergi, de exemplu, în mai multe gropi, cu cât nu îl duci la reparat, cu cât nu ai grijă, nu îl întreții, practic, nu întreții această mașină, atunci clar o să apară diferite probleme și cu siguranță peste câțiva ani o să vrei să schimbi mașina în loc să o repari. Ideea este în felul următor. Degeaba o să-ți cumperi o mașină nouă, deoarece dacă repeți aceeași tipare, dacă practic nu o să ai grijă în continuare nici de mașina nouă, atunci clar, peste câțiva ani te vei trezi în aceeași situație în care consideri că singura soluție ar fi să-ți cumperi din nou o mașină nouă. Din acest motiv, singura soluție ar fi să înveți cum să repari mașina și cum să o întreții, deoarece doar astfel o să te poți bucura de acea mașină pe termen lung. Te asigur că asta te va ajuta să ai o relație mai fericită. Iar dacă vrei să înveți mai multe despre cum să rezolvi problemele din relație sau căsnicie, atunci apasă pe butonul de follow.